Bonjour, joyeux Noël à vous. Nous sommes ce matin avec les fidèles de la paroisse gréco-catholique roumaine de Paris. Alors cette communauté grossit de plus en plus depuis quelques années, si bien que la chapelle de la rue Ribera, qui était la chapelle originelle de la mission, est devenue trop petite. C'est pour ça qu'ils sont accueillis ici, dans cette église des Sœurs de Marie Réparatrice, rue Michel-Ange, pas très loin de la porte de Saint-Cloud. Ce matin, les enfants ont revêtu leur costume traditionnel de Roumanie, celui de la région d'où vient leur famille, et ils vont nous présenter le trésor de Noël. Dans la tradition byzantine roumaine, vous allez le voir, il n'y a pas de crèche dans l'église. C'est l'icône, la représentation de la naissance de Jésus qui est portée en procession et qui va être vénérée par les fidèles. Bonjour à vous tous. Bonjour aux enfants, bonjour aux familles et à leurs parents. Nous sommes heureux de fêter le Noël ensemble avec vous. Et on va le fêter dans une manière toute spéciale, toute particulière, selon la tradition de l'Église gréco-catholique de Roumanie. Nous sommes heureux de vous accueillir dans notre église ici à Paris, la chapelle des Sœurs de Marie Réparatrice, auquel nous remercions pour leur générosité de nous accueillir. Nous sommes heureux d'avoir la grâce de fêter le Noël dans la communion. Et les enfants qui sont ici avec nous vont nous montrer comment on fait le Noël en Roumanie. En Roumanie, dans les villages surtout, ils vont dans les maisons pour jouer des petites scénettes devant les familles et pour chanter des chants de Noël. Ils vont faire la même chose aujourd'hui au milieu de nous. Laissons les enfants qui vont nous dire aujourd'hui quelque chose de très important. Les enfants de la paroisse Saint-Georges parlent parfaitement le français, mais ils ont choisi de jouer en roumain la présentation de la nativité de Jésus. S'ils sont totalement intégrés dans la société française, ils sont fiers de nous présenter ce matin leurs racines familiales. Ce zic? Ce cuartă de mătasă, slobozine, gaz în casă, că ne ninge sub fereastră, deschide gazdă ușa, că zinim cu colinda. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Astăzi s-a născut Hristos, Mesia chip luminos.
C'était au temps du roi Hérode. Les gens s'inscrivaient pour le recensement, chacun dans sa ville. Guidés par une étoile, ils entrent à Bethléem pour passer la nuit. Ils marchaient dans la nuit. Dragă Iosif, că de gheață în noaptea azi, oare vom găsi sălaș pentru al nostru copilaj, că mi-a trebuit în pas să-l pălaște pe împărat. Stai aici că o pornesc, poate ca să-mi se găsesc. Cioc, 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 căutam un loc. O tinere, hanul e plin de oaspeți și cheful e întoi. Să știi că e mare sărbătoare acum la noi. Nu-i loc să mai fim cu iertare, anul e plin și chiar un pic cu aur, tu de mai plăti și în casa mea eu nu te pot primi. Mai merg puțin, să caut, cioc, primiți vă rog. Toate camerele sunt pline, n-am loc. Acum, în timpul nopții, ți-ai găsit un loc de găsuit. Îmi pare rău, e totuși loc în grajd, puteți dormi acolo împreună cu animalele. E bine și așa. Ainsi, Joseph retourne heureux vers Marie au lieu où il l'avait laissée près de Bethléem. Guidés par une étoile, ils entrent dans la ville. Dans l'étable, ils préparent le lit. C'est dans une humble étable que le roi, tant attendu, a vu le jour. Sur le foin chaud et moelleux, Jésus, le grand roi, est né. Sur les collines de Bethléem, un groupe de bergers était autour du feu. Parfois, ils chantaient les psaumes de David et ils parlaient du Sauveur promis. Lăudăm pe Domnul, este frumos, să lăudăm pe Dumnezeul nostru. Ce fericit era poporul nostru pe vremea regelui David, acum suntem conjuiți de regele acesta străin și rău de Irod. Curând va veni Mesia, Salvatorul promis. Știți că profetul Mica a spus că acesta se va naște în numele nostru și Betlehem? În timp ce ei vorbeau, Pendant qu'ils parlaient, un ange est apparu et leur dit: Nu vă fie teamă, am să vă spun ceva minunat. Astăzi, în cetatea lui David, s-a născut Iisus Mântuitorul. O, copilul împărat este acolo și cum îl vom recunoaște? Veți găsi un prunc înfășat în scutece și culcat într-o iesle. Haideți să mergem să ne închinăm copilașul care este Mântuitorul nostru. Les bergers ont quitté leur troupeau pour venir se prosterner devant le Sauveur. Ils se sont hâtés vers la ville où ils ont trouvé Joseph, Marie et l'enfant Jésus, couchés dans une crèche. Spuneți-ne, cu ce vă putem ajuta? Pe cine căutați și cine sunteți? Nouă înger ne-a spus veste bună, veste mare, când s-a născut Iisus cu iubire și salvare. Pe de altă m-a lăsat și am venit la Viflaim, darul nostru nebăgat, dar a venit cu ce avem. Hai și tu acum, Naiezle, tu care asculți soria asta, nu-i doar o poveste, asta este profeția. Hai la Iezle minunată, ca Iisus să te primească, inima să-ți o curățească și apoi să te mântuiască. Păstori iubiți, vă mulțumim, noi darul vostru cu bucurie îl primim. Ce copil frumos, îți mulțumesc, Doamne, pentru copil Iisus. Marie et Joseph regardaient les bergers se prosterner devant Jésus. Ils pensaient à ce que l'ange leur avait dit. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Vântul bate, nu răzbate, neaua ninge, nu-l atinge. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Iar trei mași din răsărit au pornit o cale lungă. Les trois rois mages ont commencé leur long voyage suivant la Sainte Étoile. Les voici arrivés à Jérusalem à la recherche de l'enfant saint. Unde este pruncul sfânt?
Bun găsit, împărate, fenec flicat, n-ai sosit de departe pe tu vestea ce-am aflat. Unde este împăratul cea frumoasă născut, îi putea vedea pe latul, sigur tu l-ai cunoscut. Unde e ce a fost vestit din profet, din vecine, n-ai cu steaua a venit, tot cum se cuvine. O, ce veste prea frumoasă, împărat a cunoscut. Oare am un bebe în casă și eu să nu fiu știut? Am văzut pe Cerostia, nu-i alta la fel ca ea, strălucind așa frumos, că ni s-a născut Hristos, cel trimis din cerul înalt, pentru omul păcătos, sărbătorul minunat, Fiul de om Iisus Hristos. E un rival la tron, căci pe lume sunt doar eu, împărat, iar sus e Domn, numai Domnul Dumnezeu. Nu te supăra, împărate, este vorba de Mesia. Poate ai vreun om cu carte să ne spuie profeția. Tot ce spuneți voi se pare, sunt doar niște aiurile, voi mi-aduceți tulburare cu asemenea scorneri. Cine a văzut vreodată să se nască așa deodată, împărat cu stea curată? Ei, vocaturarii mei, ia veniți cu profeția. Știți cumva de rostul ei? Știți unde e acum Mesia? Da, mărite împărate, au dreptate magii aceia. Locul este precizat Viflaimu din Iudeea. Înțelepți cum se știe, au dreptate și puterea. Eu sunt mânios din fire, vă rog, treceți cu vedere. Voi că am avut dreptate, scrieți în carte ce o avem, că Iisus acum este într-un sat în Efraim. Extraordinar, să mergem. Tronul mi-a amenințat de împăratul așteptat. N-am să trem niciun sobor dacă e bine să-l omor. Mă prefac că nu mi-e frică, pune, văd fraptura mică și-l strivesc ca pe o funică. Și apoi, mei frățioare, voi da ordin să-mi omoare toți copiii de sub soare. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Și de acum până în vecie, mila Domnului să fie. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Frații mei, uite, am zărit steaua lui din răsărit. E steaua lui, e steaua lui. Ia priviți cum strălucește, ce frumoasă și ce mare, ia pe toți călăujește, spre împărăția care e Iisus. O, ce splendoare! Bun venit, stea culoată, te iubește în mez, până la șlea minunată ce subil parcă visez. L'étoile s'est arrêtée au-dessus du petit village pour montrer à tous que le Messie est arrivé. Les mages sont arrivés et sont entrés pour lui donner leurs offrandes précieuses. Eu îl aduc achil de aur din a meu frumos tezaur ca să spun că sunt fericit că pe Domnul l-am găsit, vreau în viață pe Mesia, El să-mi fie băcăția. Eu îi aduc un vas de smirna, pruncul ce din lumina se întrupă Argentina, să ne spele dor ce vine, fumul de fei de chinare să-mi aducă în vezi salvare. Eu tămâie i-am adus și eu dat celui de sus și a venit să se jertfească, de păcate să ne ferească, pe toți să ne mântuiască. Acum să mergem să-i spunem lui Irod despre acest prunc minunat. Dar noaptea în somn, îngerul Domnului le-a vorbit astfel.